And all these people David had with him, he had this rabble of men. Și oamenii ăștia care erau din urma lui David, They were not priests. nu erau They were preoți. people that just fled with him. Erau oameni care pur și simplu fugiseră They were împreună people in cu el. need. Erau oameni în nevoie And they were in God's house. și erau în casa lui Dumnezeu. And there was a loaf of bread. Și iată acolo era pâine. It was only for the priests. Era doar pentru preoți. We are hungry. Ne este foame. So we only have this. Păi nu avem decât asta. And David took it and they ate it. Și David a luat-o și ei au mâncat. David, the great king. David, marele împărat. At this point he's just, he's just young, fleeing. Însă în timpul acela era tânăr, fugea, But he eats the bread in the house of God dar mănâncă pâinea din casa lui Dumnezeu. and seemingly breaks the law. Și se pare că a încălcat legea. And Jesus goes on here. Dar Domnul Iisus continuă aici. Or have you not read in the law in verse 5? N-ați citit în lege, în versetul 5, How on the Sabbath the priests in the temple profane the Sabbath cum and are guiltless. preoții în ziua sabatului pângăresc templu și sunt nevinovați. They have the law, do not work. Era o lege să nu lucrezi. Yet the priests themselves work on the Sabbath. Cu toate că preoții As they lucrează în ziua administer the sabatului. grace of the sacrifices and so Pentru că on. ei erau administratorii jertfelor. And Jesus says this, Și Iisus le spune, I tell you, dar eu vă spun, and I tell you this morning, și vă spun și eu în această dimineață, something greater than the temple is here. este cineva mai mare decât templu aici. And if you had known what this means, Dacă ați fi cunoscut ce înseamnă I desire mercy milă, and not sacrifice, voiesc și nu sacrificiu, you would not have condemned the guiltless. nu ați fi condamnat pe cei nevinovați. For the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Pentru că Fiul omului este Domn și al sabatului. Jesus himself, Iisus însuși, Lord of the Sabbath, Domnul sabatului, telling us something greater than the temple is right here. ne spune că cineva mai mare decât templu este aici. Who is it? Cine este? What is it? Ce este? He is prophet, priest, and king. E profetul, preotul și împăratul. That something that is greater than the temple is Jesus, the living man. Cine este mai mare decât templu este Iisus, cel mai mare om. He is more precious than a loaf of bread. El este mai prețios decât o bucată de pâine. It's him. Este El. He is greater than the temple. El este mai mare You decât cannot templu. build anything better than him. Nu poți să construiești ceva mai măreț decât El. You know, you can go into many churches and it's like, wow, Poți să mergi în multe biserici și vezi, wow, beautiful. frumos. But do you see Jesus Dar îl vezi tu pe Iisus in God's people? în oamenii lui Dumnezeu? Something greater than the temple is here. Ceva mai măreț decât templu este aici. It's the reality of Jesus in you. E realitatea lui Iisus în tine. It's the sacrifice of God being received in your heart. E jertfa lui Dumnezeu primită în inima ta. Have you met the high priest? Te-ai întâlnit cu marele preot. Has he come to your heart? A venit în inima ta. Has he entered into your heart with the sustenance of the bread? Ai intrat în inima ta cu pâinea. Have you drunk of his wine? Ai băut din pahar. You know, many years ago in our church in Leeds, Cu câțiva ani în urmă, în biserica noastră din Leeds, sometimes people that were not well, oamenii care nu erau bine, nu and erau they sănătoși, could create a lot of trouble in church. creau multe probleme în biserică. And someone came in, A intrat cineva and the communion was happening, și era frângerea Okay. pâine. but they were a lot of trouble, Și ei făceau multe, You know, multe a lot of necazuri, trouble. făceau multe necazuri. and they were creating problems and Tot felul de probleme and they had to be pushed, sent out, și trebuiau să fie îndepărtați. but they wouldn't leave, Dar nu voiau să plece. so they just lay on the floor. Și stăteau acolo pe jos. Imagine, can't Imaginați-vă. get them out of church. Nu puteai să-i scoți afară din To biserică. the point where people had to like pull them a Și little. oamenii trebuiau să-i tragă. And anyway, it happened. The police had to come Și trebuia să Imagine. vină și poliția, imaginați-vă, in church într-o biserică, to get these people out. să-i scoți pe oamenii aceștia. And when the police said, "What is the problem?" Și când poliția a venit și a întrebat care e problema, The person was saying,
this. Persoana spune așa, They won't give me the blood. zice, nu-mi dau din sânge, They won't give me the blood. nu vor să-mi dea din sânge. But this person didn't understand Dar omul ăsta nu înțelegea that we receive it here că o primim aici, în inimă, in the heart. în inimă. It was a crazy day. Erau zile întunecate. But something greater than the temple is Dar here. ceva mai măreț decât templu este aici. Jesus, Isus, God's people, oamenii lui Dumnezeu. the place of sacrifice Locul de jertfă is the people of God. sunt oamenii lui Dumnezeu. Are you the living sacrifice of Jesus? Ești tu jertfa vie a lui Isus? You need to be. Trebuie să fii, It needs to be alive. trebuie să fii viu. Have you not read Romans chapter N-ați 12, citit Roman 12, verse 1 and 2? versetul 1 și 2? You're to be a living sacrifice. Trebuie să fii o jertfă vie. Something greater than the temple of the Old Testament is here. Ceva mai măreț decât templul din Vechiul Testament este aici. You can take it out there Poți să-l duci acolo, to the world. lumii, The gospel, the Evanghelia, good news of Jesus, vestea bună a lui Isus, the sacrifice and word of Christ to others, jertfa și cuvântul lui Isus altora, to the lost. celor pierduți. Something greater is here. Ceva mai măreț este aici. Listen to Jesus. Ascultați-l pe Isus. Jesus says this, Isus spune asta. I desire mercy, Milă voiesc, mercy, milă, mercy. milă. It's what the sacrifice is about. Despre asta este jertfa. Our brother prayed it this morning, Fratele s-a rugat în această dimineață that we do not deserve the sacrifice că of noi Christ. nu merităm jertfa lui Hristos. You received it by mercy. Am primit-o prin milă. That's why you can sing. De aceea puteți cânta. Redeemed, how I love to proclaim it. Răscumpărați sunt pentru Tatăl. Because it's mercy. Datorită milei, Mercy to you. milă față de tine. It's what Jesus speaks. Asta vorbește Isus. It's what David experienced in the Asta a temple. experimentat David în templu. And all those folks with him, Și toți oamenii care erau cu el they received mercy. au primit milă. They received the sustenance of the bread. Au primit pâinea. It's what the great high priest Melchizedek brings. Asta aduce marele preot Melchisedec. You know the story Știți întâmplarea? to the battle of the kings. A avut loc o bătălie a împăraților. What does Melchizedek bring out to them? Și ce le aduce Melchisedec? To Abraham and those. Lui Avram și celor de atunci. What does he bring? Ce le aduce? You know it? Știți? Yeah? Da? Does he not bring out the bread and the wine? Nu ne aduce pâinea și vinul? He does. He offers mercy Oferă îndurare, milă in the place of victory. în locul victoriei. That is what Jesus does to us. Asta face Isus pentru noi. Great victory to us. Mare victorie, mare biruință pentru noi. So we need to listen. Trebuie să ascultăm. You know, later on in Matthew 12, Mai târziu, mai departe, în Matei 12, Jesus has more conversations with the scribes and the Pharisees. Isus continue să vorbească You know, cu scribii, cu fariseii. You'll see this in verse 39 onwards. Versetul 39, mai departe, You know, and they're looking for a sign. ei caută un semn, And he says, someone greater than Jonah is here. dar el le spune, cineva mai mare decât Iona este aici. And then they're discussing more. Discută mai mult, And he talks about wisdom. vorbește despre înțelepciune, And he says, someone greater than Solomon is here. apoi le spune, cineva mai măreț decât Solomon Are you este hearing aici. what Jesus is saying? Asculți ce spune Isus? There's someone greater than the temple. E cineva mai mare decât templu. There's someone greater than the prophet. E cineva mai mare decât prorocii. You know, someone comes with a sign. Cineva Oh, vine cu semne. I want a sign like Jonah. O, vreau un semn ca Iona. No, Jesus says, I'm the one. Isus spune, nu, eu sunt acela. 3 days in the grave, 3 zile mormânt and I will rise. și voi învia.